Salutare, sunt Robert de la Canoi Curățătorie de Încălțăminte. Fac studii clinice pe încălțăminte pentru că vreau să demonstrez cu studii și cu acte că noi chiar igienizăm încălțămintea și, cel mai important, că distrugem micoza. Am luat probe din încălțăminte, astea sunt drojdii, astea sunt fungi care sporulează și aici am izolat fiecare colonie. Uite, așa arată o colonie. Fiecare punct e o colonie. Și asta am făcut noi aici. Am izolat fiecare colonie. Urmează să extragem ADN-ul și apoi să trimitem probele la secvențializat. Ca să scot ADN-ul trebuie să bag în centrifugă eprobeta asta și să separ partea solidă de partea lichidă. Pentru că pe mine mă interesează să scot fix partea asta solidă de aici. Peste celulele centrifugate am pus o soluție ca să pot să sparg celulele și să ajung la ADN-ul din interior. După ce depistăm care fungi sunt patogeni, vom testa 6 tipuri de tratament să vedem care e mai eficient împotriva micozei. După ce descoperim cum omorâm micoza, vom testa soluția și pe încălțăminte. Când avem o soluție sigură, voi putea să vă ofer și un certificat de igienizare. Rolul certificatului este să garantez că noi chiar igienizăm încălțămintea și nu ne jucăm cu vorbele sau, mai grav, cu sănătatea ta. Salut!